Frumoși mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna noiembrie. Să vedem ce mesaje mai avem pentru voi de la aceste minunate cărți. Începem, nu mai pierdem timpul, că știm pentru cine este valabilă această etalare. Da. Primul mesaj pentru lei. Bucură-te! Uite, această persoană pare foarte deschisă. Da, deschisă la ceea ce, nu știu, îi aduce momentul prezent, să spunem așa, da? Așadar, bucură-te, dragă leu, mai mult decât te bucuri de obicei. A primi avem aici, poate că e nevoie să începi să te bucuri de ceea ce primești. Unii dintre voi poate nu sunteți mulțumiți cu ceea ce primiți și poate că ar trebui să învățați să fiți mulțumiți nu cu puțin, pentru că nu vreau să fiu interpretată greșit, însă trebuie încet să ne deschidem și să zicem ok, dacă asta primesc acum, în acest moment, binevenit să fie, da, în viața mea. Trădare, wow, ok, am înțeles. Unii dintre voi, mie vine să spun că unii dintre voi, și dacă ați trecut printr-o trădare sau, nu știu, poate în momentul de față vă simțiți trădați într-un fel sau altul, nu contează pe ce arie a vieții, că trădarea nu e doar în partea amoroasă, să zicem. Învățați ceva de acolo. Pentru că aici e ca și cum deschide-te să primești, chiar dacă tu simți că primești ce nu meriți. Din trădări învățăm foarte multe lucruri, dragii mei. Acum depinde de noi cum percepem cuvântul trădare, ce înseamnă pentru tine trădare. Pentru că unii dintre noi putem să fim foarte extremiști, într-atât încât să zicem, dacă n-ai făcut cum am zis eu, mă simt trădat. Atenție, aici depinde de fiecare dintre voi cum interpretați cuvântul trădare, ce înseamnă pentru voi acest cuvânt, da? Acest sentiment de trădare, cum puteți să găsiți o noimă la ce aveți de învățat din aceste, dacă există o trădare. Atenție, da? Dacă ați fost trădați, îmi vine să spun, bucurați-vă de viață, deschideți-vă să primiți în continuare, în ciuda faptului că ați fost trădați. Treceți cumva peste sau treceți la un alt nivel, da? Nu rămâneți în trădare. Nu putem să rămânem în acel sentiment, hai să spunem, prea mult timp, pentru că practic răul ne-l face nouă, nu îl facem celuilalt, sau celălalt cel puțin nu simte niciun fel de deranj, da? Răul se produce în noi înșine. Avem la capătul cărților conexiune. Conexiune poate să... Mesajul conexiune poate să ne spună faptul că poate ai stat deconectat de tine sau de viață în general în urma unei trădări sau te-ai deconectat din cauza că ești dezamăgit tot timpul. Încearcă să rămâi la esența ta. Leul are o esență extrem de curată. Da? Curată. Leul este o persoană foarte sinceră, foarte generoasă, foarte săritoare, până în momentul în care îl trădezi, când i-ai tăiat coarda, da, de sub picioare, când l-ai trădat, leul devine, într-un fel sau altul, e ca și cum se termină, pentru el se termină ceva. Nu e niciun fel de problemă, ideea este să nu rămâi deconectat de esența ta, care te caracterizează, care este conexiunea cu inima, pentru că leul guvernează inima în astrologie, da? Conexiunea cu intuiția ta, cu creativitatea ta. Bucură-te în continuare de cine ești, rămâi în continuare cine ești.
indiferent că ai trecut prin momente urâte. Învață din ele, extrage învățătură ca să poți să rămâi în continuare deschis, să primești ceea ce viața sau ceea ce prezentul acum vrea să îți ofere. Mai departe, ce mesaje mai avem? Avem 9 de bâte, da, foarte tare acest mesaj. Va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă. Chiar dacă tu te-ai fript, aici avem o persoană care i-a curs atât de multă ceară de la lumânare pe mâini, pe brațe, încât are plasturi peste tot, s-a fript de foarte multe ori, însă ideea este că tu trebuie să rămâi cel care ești, nu te lăsa, chiar dacă ai fost fript, nu te lăsa învins, sau mai repede spus, găsește puterea în tine să treci mai departe și să extragi acele învățături despre care vorbeam și să te autoconvingi, îmi vine mesajul pentru unii dintre voi, că indiferent ce va veni în continuare în viața ta, tu vei putea să-i faci față, nu te vor putea învinge niciun fel de trădători, niciun fel de trădări, dacă vrei, da? Avem justiția, rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine, ne spune acest card. Acum eu vreau să fiu imparțială și vreau să rămâneți și voi la fel de obiectivi, să încercați să nu luați pe teren doar personal și să încercați să vă folosiți acea obiectivitate în, cum am spus mai devreme, ce înseamnă pentru voi trădarea. Când justiția are o balanță în mână întotdeauna, când punem în balanță dacă acea trădare a fost directă asupra noastră, dacă a fost indirectă, dacă a fost premeditată, dacă a fost, nu știu, habar n-am, încearcă tu să cântărești și să vezi care este adevărul tău în legătură cu acea trădare. Și atunci susține acel adevăr și totul va fi bine. Însă trebuie să faci acest exercițiu. Pentru că putem să fim foarte radicaliști în momentul în care luăm trădarea fără să nu să o cântărim, fără să o nu găsesc cuvântul. Faptul că justiția înseamnă și adevăr, acceptare. Da? Să vedem adevărul din spatele trădării. De ce m-am simțit trădat sau de ce am fost trădat? Ce a însemnat pentru mine acea trădare și de ce s-a ajuns la acea trădare? Sunt probabil mult mai multe întrebări pe care trebuie să ți le pui. Nu vreau să intru foarte adânc în această explicație, pentru că eu nu știu despre ce tip de trădare vorbim, ok? 6 de bâte, următoarea carte. Mesajul este următorul. Ești cineva important, așa că începe să te comporți ca atare. Când vorbim despre persoane importante, nu vorbim despre persoane importante gen statut, ești șef de director. Această carte a ieșit și la Gemeni. Am zis același mesaj cu șef de director. Nu contează că tu ai un statut sau ai o poziție socială sau ai nu știu câte milioane în cont. A fi cineva nu se referă la a fi cineva suspus. Da? Ești cineva important doar pentru că ești o persoană. Punct. Ok? Așadar, comportă-te ca atare, comportă-te ca o persoană importantă, comportă-te ca o persoană în esența ei, de-aia insist foarte mult pe esența voastră, da? 6 de bâte este o carte a ego-ului, atenție, pentru că dacă ego-ul nostru interpretează trădarea ca fiind nu mai îmi trebuiește în viața mea pentru că mai, nu știu, mai
Una este să zic trădare, m-ai înșelat. Alta e să zic trădare, mi-ai înșelat așteptările, care poate așteptările tale erau unele wow. Una este să mă simt înșelat pentru că n-ai făcut cum am zis eu sau trădat. Una este să mă simt trădat pentru că nu ești de partea mea și ești de partea altuia. Deci de-aia spun, mare atenție, ego-ul nostru poate să transforme acea trădare într-o armă care poate nu e nevoie să o scoatem. Ești cineva important, ești o persoană importantă, ești o persoană caldă, generoasă, însă ego-ul tău este unul foarte puternic. Cântărește acea trădare, vezi care este adevărul din spatele acelei trădări și comportă-te ca atare. 6. De bâte este o carte de mândrie, este o carte de orgoliu. Însă este o carte de orgoliu pozitiv în momentul în care eu sunt cu capul sus pentru că știu cine sunt și nu cumva, cum avem și mesajul ăsta, va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă un trădător, de exemplu, să fiu cu capul sus și respectat sau mândru de cine sunt, da? Când e pe pozitiv orgoliu, este eu știu cine sunt și chiar dacă m-ai trădat, nu ai cum să mă stingi într-un fel sau altul, da? Comportă-te elegant, îmi vine să spun. Buf, foarte interesant până aici. Mai departe, ce avem? Steaua crede că vindecarea se va produce. Dragii mei, unii dintre voi probabil că sunteți foarte răniți în urma unei trădări. O vindecarea nu se produce niciodată dacă noi nu facem nimic. Dacă noi o ținem pe a noastră, adevărul meu, adevărul meu, adevărul meu și nu mă mai... nimic din ceea ce primesc, atenție, nimic din ceea ce primesc nu mă mai bucură, nu mă mai... Da? De la trădător. Hai să dăm un exemplu concret ca să ne înțelegem. Ai fost trădat, nu știu, te-a înșelat partenerul de viață. Indiferent cât de multe ar face omul ăsta pentru tine acum, tu nu te mai încălzește în niciun fel. Dacă tu încă ești în această relație, gândește-te bine ce vrei. Pentru că steaua, într-un fel sau altul, este o carte de nu de speranță, să stau doar așa să sper că dacă trece timpul o să mă vindec, ci este într-o combinație din asta cu nu mă las învins. Dacă rămân în această relație, nu mă las învins sau pus la pământ de această trădare. Dacă nu, justiția, du-te, desparte-te, fă ceva, ieși de acolo pentru că nu are niciun sens. Steaua este o carte, după cum am spus, într-un fel sau altul, de inspirație și de ghidaj. Cumva intuiția noastră ne spune ce putem să facem ca să ne vindecăm. Însă dacă noi rămânem la adevărul nostru sus și tare, nu o să te iert niciodată, dar tot rămân în această relație, nu are noimă. Așadar, gândiți-vă foarte bine și vedeți ce vreți de fapt. Pentru că atunci când rămâi în relație, tu trebuie să participi într-un fel sau altul la vindecare. Trebuie să înveți să lupți într-un fel sau altul. Comportă-te ca un om elegant în care, ok, și mândru, bineînțeles, dar în care să fii obiectiv și să zici, ok, dacă am ales să rămân în continuare, ceva trebuie să fac. Trebuie să mă bucur în continuare de ceea ce primesc. Dacă omul ăsta de lângă mine m-a trădat, dar acum vrea să repare busuiocul și eu aleg să rămân aici, eu ce fac? Resping tot? Nu are noimă. Du-te de acolo dacă nu te mai încălzești absolut nimic.
Nu pot să zic altceva. Îmi pare rău că și eu sunt atât de, hai să spunem, radicalistă, însă ceea ce transmit aceste mesaje sunt exact asta. Poți să fii tu mândru cât vrei tu, poți să te comporți extrem de urât cu cealaltă persoană care te-a trădat. Dacă vorbim despre relații, se poate citi viceversa, bineînțeles, însă aici a primi are imaginea unor două mâini. Când tu primești, trebuie să și oferi. Când celălalt primește, trebuie să și ofere. Deci aici nu știu cine a trădat, dar nu are importanță. Ideea este că ceea ce spun aceste mesaje, spun că e nevoie să existe o reciprocitate atâta timp cât accept să rămâi acolo. Hai să vedem îngerii iubirii ce au de spus. Poți să iubești fără frică. Na. Iartă și învață, dragi lei. Eu nu pot să spun și codependență. Ok, atașamentul. Dacă atașamentul te ține în această relație, ai o problemă. Du-te și rezolvă-ți această problemă. Dacă tu nu ești mulțumit, mulțumită de ce primești după ce ai fost trădată, da? Tu ca persoană, dacă tu nu poți să ierți și să extragi nicio învățătură din acea trădare, dacă tu nu-ți dai voie să iubești persoana asta în continuare, poate că sună absurd, dar atâta timp cât accepti să rămâi acolo, e clar că trebuie să existe altceva. Nu doar atașament. Dacă e doar atașament, ai o mare problemă. Du-te și caută-te, nu pot să spun altceva. Dar dacă tu încă mai ai sentimente pentru persoana asta într-un fel sau altul și alegi să rămâi cu persoana asta sau să fii încă în continuare în această relație, pentru că mai există un sentiment, însă există și această furie pe care, sau mă rog, nu poți să ierți, nu poți să treci peste, din nou îți spun, caută steaua, caută, du-te, vindecă-te, încearcă să cauți vindecare, fă terapie, fă orice, faceți ce puteți să faceți ca să înceapă să funcționeze din nou relația. Dacă mai ai sentimente, dacă nu mai ai sentimente, pleacă, nu ai de ce să mai stai acolo. La capătul cărților avem încredere. Această situație are nevoie de încredere sau credință. Nu pot să spun altceva. Steaua și ea reprezintă credință într-un fel sau altul. Dacă nu crezi, dacă nu participi, dacă nu oferi și tu, dacă nu te bucuri de puținul pe care îl primești așa de la trădătorul ăsta, eu nu pot să spun altceva. Nu zice nimeni să te mulțumești cu puțin. Nu vreau să fiu înțeleasă greșit. Este vorba despre alegerea ta, dacă tu ai ales să rămâi în continuare acolo, că nu e vorba doar despre iubire, că poate e vorba de un job, ai ales să rămâi la jobul ăsta pentru că X motiv, tu știi. Te-ai simțit trădat sau nu ești tratat cum îți convine ție, ești liber să pleci. Însă, dacă alegi să rămâi, tu trebuie să înțelegi că și tu trebuie să oferi. Nu poți doar să rămâi acolo, să-ți bârfești șeful, de exemplu, sau să să faci, nu contează, da? Să te comporți cu foarte mult ego. Aici e vorba, dacă este zona ta de confort, codependența, da? Dacă e zona ta de confort acest job și tu rămâi acolo, din nou, este doar problema ta, nu este problema nimănui. Iartă și învață, ți se spune, poți să iubești în continuare fără frică această persoană, da? Pentru că aici hai să vorbim despre iubire, cu îngerii iubirii, și încearcă să observi dacă stai, pentru că sunt mulți ani de când stați împreună și e doar atașament, sau dacă mai există sentimente, ca să poți să ierți și să înveți ceva din spatele acelei trădări. Nu pot să zic altceva. Pentru cei singuri, dragii mei, cred că nimeni n-a scăpat în această viață de trădare din punct de vedere amoros, nu-i așa? Indiferent cât de mult ați fost trădați pe partea asta sentimentală, important este ca voi să rămâneți, după cum am spus, în acea energie
caracteristică leului. Învață să extragi acele învățături sau învățăminte și învață să observi dacă atașamentul emoțional pe care se produce între tine și o persoană dăunează hai să zicem, evoluției acelei relații. Atașamentul ce înseamnă? Într-un fel sau altul, devenim dependenți sau eu devin dependent emoțional de persoana respectivă și persoana respectivă fuge când vede această lipire, da, emoțională. Ce pot să spun? Mesajele sunt pozitive, ți se spune că poți să iubești fără frică în continuare, însă trebuie să înveți să crezi în persoane din nou, trebuie să înveți să îți recuperezi încrederea în tine. Și aș spune că un punct important pentru cei singuri este să fiți atenți pe parcursul unei relații, când începi o relație, înainte să se instaleze atașamentul, atenție dacă există, hai să spunem așa, dacă persoana respectivă are anumite dependențe, mă refer, nu știu, dependențe la alcool, la, nu știu, sau poate persoana asta e foarte dependentă emoțional, să nu fie persoane dependente emoțional, să nu intri în relații cu persoane dependente emoțional, să fie cât mai independente ele, da? Dacă are probleme cu, nu știu, sunt persoane care cheltuie bani aiurea sau alte dependențe pe care le are, alcool, droguri, habar n-am, minciună de asta, cum se numește, compulsivă, dacă sunt persoane superficiale, habar n-am, sau din contră, dependente emoțional sau victime, dacă sunt persoane care bagă la păcănele, nu știu, habar n-am, tu gândește-te la tot felul de lucruri de genul ăsta, când vezi, ar trebui să fie un soi de alarmă, pentru că voi sunteți foarte intuitivi, dragii mei. Da? Și în momentul în care tu vezi, aici justiția e ca și cum adevărul tău tu știi, tu vei simți și vei ști dacă merită sau nu să mergi mai departe cu persoana respectivă. Este ca și cum, în funcție de cum îți alegi partenerii de viață, așa vor fi relațiile tale. Și în funcție de cum ești tu în relație, dacă nu ești tu cel dependent sau dacă ești tu cel dependent, vor evolua sau nu relațiile tale. Dacă ești posesiv, 6 de bâte, după cum am spus, este cartea mândriei sau a orgoliului. Dacă ești genul de persoană justițiar în care trebuie să faci ca mine, eu am dreptate întotdeauna, trebuie să vedem anumite lucruri și la noi, dar și la celălalt. Nu putem să pretindem să avem relații unde să nu mai fim trădați sau să avem relații bazate pe încredere când nu se pornește cu încredere și când nu suntem fiecare dintre noi, cum să spun, așa, maturi, că nu vreau să spun alt cuvânt, da? Și mai ales când în urma trădărilor, pentru că, după cum am spus la început, niciunul dintre noi nu cred că a scăpat netrădat în această viață din punct de vedere sentimental. Dacă nu învățăm și nu ne schimbăm și nu că nu ne schimbăm ținând cont de faptul că, ok, nu toată lumea, da? Chiar dacă am avut parte de trădători și eu am avut parte, dar și celălalt a fost trădat la rândul lui.
Fiecare dintre noi venim cu un bagaj într-o relație. Nu putem să pretindem doar că noi suntem cei care am fost trădați și să nu ținem cont că și celălalt poate a trecut prin anumite evenimente de genul ăsta. E doar vorba despre, ok, toți suntem niște victime în mai mult sau mai puțin, da? Din punct de vedere emoțional. Ce facem? Nu ne mai bucurăm de viață? Nu ne mai deschidem să încercăm să găsim relații în reciprocitate? Nu mai primim? Nu mai dăm? N-am mai face niciunul nimic dacă ne-am axat doar pe atât de multă radicalitate, da? Așadar, conectare, dragii mei, și deschideți-vă. E nevoie să învățați să aveți încredere în continuare în persoane. Să nu fie adevărul tău ăla fixist într-un fel sau altul. Mai departe, hai să vedem. Avem scrisoarea, o surpriză se anunță pentru unii dintre voi. Avem monezile, noroc și bănuți. Poate că aici, din punct de vedere financiar, se mișcă ceva, vor veni anumite lucruri surpriză, da? Și avem bătrânul, avem o moștenire de pe parte masculină. Poate unii dintre voi, surpriză, na, primiți o moștenire din partea, nu știu, o moștenire surpriză în legătură cu, nu știu, bunic, tată, străbunic, habar n-am, din cine știe din al câtelea neam, vă treziți și voi cu o surpriză legată de o moștenire. Pot fi doar bani, pot fi, de ce nu, case sau alte lucruri, nu pot să spun altceva. Este surpriză, veți vedea, poate unii dintre voi, nu neapărat e vorba despre toată lumea, Doamne ajută să fie pentru toată lumea, dar știm că tarotul, când vorbim despre nivel colectiv, nu are cum să fie pentru toată lumea. Avem la capătul cărților Muntele, care ne vorbește despre depășirea unei perioade mai să spunem, complicate, da? Hai să vedem alte mesaje pentru voi, ultimele de fapt. Ultimele mesaje pentru lei. Indiferent ce s-a întâmplat în viața voastră, dragii mei, bucurați-vă în continuare de viață. Uite, a sărit o carte care spune: frânează-ți ritmul și celebrează viața. Bucură-te de viață. Am început cu primul mesaj, bucură-te. E ca și cum aici frânează un pic, că ești prea accelerat. Frânează și bucură-te un pic de ce oferă viața asta. Uite, dă-ți și tu așa un moment, această persoană stă pe un fotoliu, mănâncă fructe, a băut o cupă de vin, are fructe pe jos, e ca și cum nu-i pasă că e mizerie cumva în casă. Stai și tu, Doamne iartă-mă, și bucură-te de momentul prezent. De ce atâta jale cu trădare, trădători, bla bla bla, ce spui tu acolo? Mai bucură-te și de viața asta un pic. Dă un pic vălul ăla al trădării deoparte și deschide-te. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Deci aici e vorba despre a-ți recupera conexiunea cu tine însuți. Eu nu pot să spun altceva. Leul este singura energie arhetipică în zodiac care arată sau, hai să spunem că guvernează încrederea totală. Acea încredere pură care ne spune, să zicem așa, sau care arată: eu sunt, eu exist, eu sunt important, eu cred în mine, da? Deci totul este, să spunem așa, leul este arhetipul lui eu sunt, al iubirii de sine, iubirii către ceilalți, către oameni, da? Către absolut tot ce mișcă în această viață. Când uităm cine suntem, când uităm să ne întoarcem la noi, când uităm să frânăm în această viață, când rămânem împotmoliți doar în trădare, nu, e ca și cum trăim deconectați și nu e despre asta, e despre a învăța să te bucuri din nou de tine și de cine ești tu.
și de această viață. De ce îți oferă viața? Că în afară de trădări, cu siguranță îți oferă foarte multe alte lucruri. Riscă-te, ți se spune. Și dacă e ploaie, uite, avem aici două persoane cu umbrelă. Și dacă e furtună, și dacă e ploaie, și dacă s-a așezat pe aceeași linie cu trădarea, această carte, da? Și dacă ai fost trădat, și dacă nu contează, și dacă e urât, tu riscă-te și deschide-te. Riscă-te și întoarce-te la tine. Ieși în lume în continuare. Întotdeauna este posibil să rescriem istoria, ne spune aici, sau povestea, ne spune acest card. Doar noi putem să rescriem povestea. Cum? Punând acele întrebări despre care vorbeam la început. Cum ai simțit trădarea? Ce ai de învățat din acea trădare? Privește în spatele ei și vezi de ce s-a întâmplat. Sunt multe lucruri sau multe întrebări care probabil ar trebui meditate mai repede decât să dai un răspuns rapid. Meditează un pic. Și vezi ce adevăr ți-ai format tu, ca să poți de acolo să începi să fii mult mai obiectiv. Nu pot să spun altceva, dragi lei, vă iubesc. Nu mai am alte mesaje pentru voi. Ne vedem în următorul material. Ciao!